întors în studioul Radio Timișoara, pe unde medii ne-am auzit și ora trecută, când au fost la colindat tineri de la Fundația pentru Voi și de la Școala din Pădureni. În următoarele minute ne vor colinda dubașii Liceului Traian Voia din Făget, iar curul are numai puțin de 11 fete. În total sunt 25 de colindători. Mai curajoasă între ei, Andrada Anesei, a fost de acord să stea și de vorbă cu noi. Andrada, de cât timp colindați voi împreună? Cât timp ați făcut repetiții? Noi am făcut repetiții de 2 ani și ne-am pregătit pentru a colinda toate casele, pentru toți copiii. Am înțeles că de aici o să plecați înapoi la voi acasă, unde din casă în casă, la fiecare dintre copii, vă așteaptă familiile pentru a fi colindate. Da. Ce ați pregătit? Am pregătit colinde și dubele. Vă place ce faceți? Sunteți așa de mici și așa de frumoși. Da, ne place ce facem. Bun, alături de noi, așa cum vă spuneam, sunt dubașii, pe ei veți auzi întâi, sunt coordonați de Ionela Antoni, iar la Taragot este Ioan Dorel. Întâi și întâi, marșul dubelor. colindătorilor din Făget. Îi așteptăm, bineînțeles, și la anul. Noi de aici, din studio, deocamdată atât am avut să vă spunem, Teodora.